La Biblioteca Municipală George Radu Melidon Roman va avea loc astăzi, 12 octombrie, începând cu orele 16, lansarea noului roman al scriitoarei Violeta Lăcătușu, intitulat Daria, publicat la editura Krigarux Nemț. Recenzia cărții va fi realizată de criticul literar Cristian Livescu și de scriitorul Constantin Tomșa. Biblioteca Municipală vă invită miercuri, 12 octombrie, la ora 16, la o lansare de carte. Este vorba despre cea mai recentă apariție a domnului profesor Violeta Lăcătușu, un nou roman. Doamna Violeta Lăcătușu, scriitoare și artist plastic romașcan, membră a Uniunii Scriitorilor din România, ne invită la lansarea volumului Daria. Recenzia volumului va fi făcută de cunoscuții critici nemțeni, dr. Cristian Livescu și Constantin Tomșa. Scriitoarea însă își vorbește despre modul de construcție al romanului realizat pe mai multe nivele și având o acțiune complicată. Scriitoarea spune despre romanul său că este unul ancorat în realitățile complexe ale timpurilor noastre, dar că romanul are și o frumoasă poveste de dragoste. Are mai multe nivele și de asemenea o acțiune oarecum mai complicată. Bineînțeles că romanul este de actualitate, pentru că dacă asta se schimbă cu rapiditate, se schimbă și gustul de lectură. Și de aceea am vrut să fac un roman ancorat în realitate, dar este și în primul rând un roman de dragoste, mai ales că ezitam să scriu acest roman, dar am regăsit un citat din Călinescu care spunea că femeia română n-are viață spirituală. Ei, am încercat să creez un personaj, Daria, care trebuie să dovedească, el nu asigură scriitorul, să știți că asta are multă viață spirituală, să dovedească prin toate că are viață spirituală și, de asemenea, fiind o fire foarte complicată și cu un ochi întors mereu spre interioritatea ei, vrea să-și străvezească sufletul, cum îi spusese un călugăr. Romanul are și o dimensiune duhovnicească. Este și o scriere plină de mister, cu multe personaje negative desprinse din viața cotidiană. Daria, personajul principal, are o viață plină de suișuri și coborâșuri. Este prinsă oarecum și dimensiunea duhovnicească. Este un roman cu mister, pentru că nu am considerat acest lucru că este necesar, nu ca un ingredient pe care îl atacă toți musai să fie în orice roman, ci pentru că această dimensiune face parte din realitatea noastră, numai că nu întotdeauna știm sau avem timpul să observăm acest lucru. Desigur că sunt multe personaje negative, asta este viața în care trăim. Daria încearcă să dea, are multe căderi, realizări, iar căderi, cum se întâmplă. Daria încearcă să se realizeze mereu, să reînvie, depinde ce dă ea vieții și să vedem în final ce surpriză îi oferă viața. Nu, finalul este, bineînțeles, neașteptat, gândesc eu. O să vedem. Scriitoarea Violeta Lăcătușu spune despre romanul său că este unul modern, dar care are o structură compozițională clasică. Autoarea a urmărit să reflecte în cea de-a șasea carte publicată și un registru lingvistic aparte pe care l-au personajele sale. Autoarea speră ca prin romanul Daria să aducă o bucurie pentru cititori pe care îi așteaptă în număr cât mai mare la lansare. Am muncit foarte mult la romanul acesta. Normal că trebuie să fie un roman modern, dar am încercat de data aceasta să ofer o structură compozițională clasică, pentru ca să fie acțiunea mult mai ordonată. Altceva ce să vă spun. Am fost foarte atentă la creionarea personajelor. E greu să creezi un personaj și mai ales astăzi când, în caruselul ăsta existențial, în viața asta năucă, când viața bate firul, e foarte greu să mai găsești, să creezi, să imaginezi o acțiune complicată. Fiecare personaj are modul lui de exprimare, depinde din care strat social face parte. În sfârșit, m-am străduit mult, aș vrea să ofer o bucurie cititorilor. Nu știu, să știți că am revenit asupra lui, am muncit foarte, foarte mult și m-aș bucura dacă măcar câțiva l-ar aprecia. Violeta Lăcătușu s-a născut în 1944 în comuna Asău, județul Bacău. A absolvit Facultatea de Filologie a Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași. A funcționat timp de 30 de ani ca profesor de limbă și literatura română la Liceul Teoretic Vasile Alexandrii Săbăoani, Liceul Industrial Vasile Saf din Roman și Colegiul Național Roman Vodă.
fiind unul dintre cei mai apropiați dascălei generației sale. Este membru a Uniunii Scriitorilor din România și a publicat până acum volumele de poezie Prin Universul Holografic și Inițierea Astrală, dar și romanele Simurgul, Imprevizibilă e viața destinului și Să creez în imposibil. Scriitoarea romașcană publică constant în revistele literare Cronica, Ateneu, România Literară, Antiteze. Întregul eveniment literar, care va avea loc la Biblioteca Municipală George Radu Melidon, va fi transmis în direct de către postul de televiziune Roman 24, având susținerea Societății Sempre Dritotur și a medicilor Cătălina Pălânceanu și Dan Arvătescu, cărora le mulțumim.